Greierele de Tudor Arghezi. A început un greiere, casa s-o cutreiere. Fluieră și fluieră și să dormi nu te mai lasă. Parcă ar fi la el acasă. Ducă-se în altaia că mi-a luat-o el odaia și mă bate la ureche struna lui de sârmă veche. De-o mai fi cum a început, îmi iau traista și mă mut. Ai văzut nerușinare? Sâmbăta, amiaza mare, fără nicio științare, a venit, s-a instalat și s-a pus și pe cântat. Eu ca omul așezat, nu pun mâna pe pian decât rar, din an în an, pe oboi sau clavecin, să nu supăr pe vecin. Dar și atunci cu măsură și cu degetul la gură, când vreo polcă sau vreo horă, în la anumită oră. Nepoftitului din casă, prea puțin de noi îi pasă. Îl tot caut în zadar și nu dau de lăutar. Dintr-un drân cu limba frântă, el s-a pus pe chef și cântă. Undeva, printr-un ungher, la umbrelă, la cuier, îl aud de peste tot, și din podin, și din pod, și nu mă pricep cum face, că-l aud și atunci când tace. De 5 ori am ațipit, și de 5 ori m-a trezit oaspetele apurisit. Mă frământ, ascult, aștept cu dușmanul să dau piept. Dar el, morcom și huihai, dă din cobză și din nai. Orică zgârie pe scripcă, orică râcâie o șipcă, câteodată pare parcă pe sticlete că-l încearcă, sau că încinge pe departe pila în ciop de sticle sparte, are multe și destule, și gâtleje, dar și scule. Și atunci am luat în gură apă și cu o stropitură l-am scos dintr-o crăpătură. Nimerisem. Sub perdea, într-un colț de dușumea, îl văzui, se scutura și nu mai putea cânta. Udă, leoarcă, răgușită, vocea-i moale e scâncită și caricatura bearcă a uitat să mai și meargă. Mi se face însă milă de făptura lui umilă. Suferințele mă dor. Eram gata să-l omor. Să-l omor că de ce cântă? Gândul ăsta mă înspăimântă. Știe oare cine viața lui de unde vine? Tot ce poate, ori și unde, e să cânte ghersuri ciunte și cutui de mititel numai gura e de el. Ca o trâmbiță. Și nu zici care în gușe 10 muzici? Știi atâtea, vai săracul, a cânta ca pipalacul și are dreptul ticălos să nu cânte nici frumos. Graiul lui e de așa fel că-l pricep ai lui și el. I-am prins trupul de un dram și i-am dat drumul pe geam. Și auzindu-l iar de jos, i-am urat, mergi sănătos.